Cu toții greșim. Noi ne iubim. Amândoi. Ești jale. Cine? Nu, eu sunt fake. Nu ești. Jur. Taci odată. Adică dacă nu... Dacă nu luptăm, ce facem? Stăm așa. De ce am mai venit? De ce ați venit? Trebuie să luptăm. Și la un moment dat și tu luptai. Iubirea. Și luptai la o ușă extrem de închisă. Dar luptai. Pentru că simțeai. E frumos să simți. Dacă tu nu simți, lasă-i pe ceilalți să simtă. Sau hrănește-te. Doamne, de-aș fi avut eu toate ajutoarele astea. Ce faci? Așa. N-ai avut. Ajuteam. Nu prea. Chiar eu țin minte odată când a fost cineva cu lumânări, cu lumânări, la piscină. Da. Eu n-am avut lumânări. Ai avut și tu lumânări. Na, altă dată. Da. Da. Tu ai fost prima care a avut lumânări. Asta mai... Da, în alt an. Da, da, tu ai fost prima care a avut lumânări. Mâna asta. Bianca, nu te voi ta că... Bianca, eu mi-aduc aminte foarte bine când și tu luptai, ca spus doamna Andreea. Dar mi se pare că s-a prins ce spun nu, eu, dar acum aveți ceva de la mine. Vreau doar să spun ceva. Mi-aduc aminte foarte bine când ai venit îmbrăcat într-o rochie roșie și luptai pentru o persoană și băteai la o ușă închisă și te... Te puneai pe lângă ea, încercai să faci tot posibilul ca să o cucerești și să te atragi atenția. Nu e adevărat, aia se numea ușă închisă, pentru că luptai. Luptai atunci. Da, și nu m-a combinat nimeni. Lăsați-o că acum nu simte. Nici acum. Și alege să fie supărată și să vă zică tot felul de lucruri în loc să se hrănească cu ce simțiți voi. E mai plăcut să te hrănești și să speri și să lupți în continuare, să aștepți, să nu-ți pierzi răbdare. Nu se și la tine, Bianca, când s-a putut și ai fost în cunoaștere, ai fost în relații, la fel s-a discutat, la fel ai fost apropiată, la fel a venit doamna Andreea și te-a sfătuit și ți-a dat... Ea a avut date fără camere! Ați uitat? Și ai fost și acasă Patrick. La Alexandru, ai dormit, da, bravo. Și Nona și Patrick și poate avea oricine. Dar vreau să zic, Bianca, toți am avut aceleași lucruri. La o lună de relații. La fel. Două. De cuplu. Ia zice Robert că vrea cunoaștere. Au, nu mai inventa și tu, vorbește despre tine, te rog frumos. Dar n-am ce vorbi, că eu nu am perichezi. Vă dați seama ce am perichezi. Da, și eu la fel m-am invent. Lasă să... Poate fi de exemplu, la mine și la Cristina nu prea s-a discutat și facem amândoi tot ce putem împreună noi doi. Eu, de exemplu, m-am străduit fără ajutorul nimănui să mă apropii de ea sau să... Doamna Andreea! Și fac tot posibil. Nu se poate! Doamna Andreea! Ce nu se poate! Nu se poate! No. Asta nu se trece cu plăterea. Să nu mă pedepsiți. Să nu se supere Lenuța. Și să nu mai primiți niciun ajutor. Atunci să vă Am primit și partea dumneavoastră ajutor. Am primit toți am primit ajutor, într-adevăr. Dar, na, nu contează până la urma urmei. Unde se poate mai mult, se dă mai mult ajutor. Unde poate nu e nevoie de mai mult ajutor, nu se dă mai mult ajutor. Adică în funcție de persoane. Total de acord, dar este foarte simplu. În momentul în care vezi că doi oameni au sentimente unul pentru celălalt și doar orgoliul este cel care îi ține departe unul de celălalt, e păcat să nu ajuți. Da, este păcat să nu îi împingi unul spre celălalt. De Moise e supărat din cauza Cristinei. Da, bună Moise, nu te-am salutat pentru că... Nu, să mai fac nimic în privința asta. Nu, n-am salutat pentru că ne-am salutat ieri. Deja ne-am salutat cu toți, ne-am luat în brațe. Și astăzi... Ieri m-ai salutat ieri și azi era... Am ascult, te rog, până la capăt. În momentul în care am văzut timerul pe ecran, m-am concentrat cumva să petrec timpul cu Radu. Și mă uitam non-stop la televizor să văd cât mai e. Și nu, pur și simplu, n-am făcut că am evitat să te salut. Nu am realizat asta. Dar, Andreea, într-adevăr, au fost doar 3 minute și Cristina n-a băgat pe nimeni în seamă. A venit efectiv la mine și 3 minute le-am spus amândoi. L-am felicitat. Adică nu doar la el. Nu s-a dus nici la Alex, nici la George, da, nici la... Cum n-a venit la mine? La el, da, că era sărbătoritul. A, era sărbătoritul, bravo, da. Dar în rest nu m-am dus la nimeni. În rest la nimeni. Dar acum nu o punem la zid că a vrut să petreacă timp cu tine, nu? Nu, doamne, asta i-am spus și eu ei. Și chiar am vorbit cu ea și am spus, dar Andreea, am lămurit cumva chestia asta cu ea în grădină. Să nu cumva să, nu știu, să nu facă pentru că vrea să-mi facă mie pe plac. Eu n-am nicio... Da. Doamne, iartă-mă, n-am nimic împotrivă să bagi în seamă pe Moise, pe Robert și așa mai departe. Să facă ce simte ea. Da, dar eu nu fac ce-mi spui tu oricum. Adică eu fac ce simt eu, că e bine și... Bucur, așa să faci. Oricum, chiar vreau să văd astea. Nu știu.
Nu, dar ca și când eu trebuie să-ți cer ție permisiunea. Nu-i vorba de asta. Nu? Nu e vorba ca să-mi cer mie permisiunea. Nu, păi zic că nu-i vorba de asta, să nu mă deranjeze pe mine. Nici tu că-i vorba de asta. Sau să se înțeleagă așa. Înțelegi? Să se înțeleagă așa. Nu m-am gândit la asta. Nu am făcut-o cu intenție ca să supăr pe cineva, nu. Am o întrebare care să zic că poate mă macină, poate nu. Ia zi-o. De câte ori m-am cerut eu în casa fetelor? Astăzi? Nu, în zilele respective până acum. Care zile respective? Până acum. De când ai intrat în casă? Da, până... N-am ținut socoteala, dar te-ai cerut. Cristina, de câte ori s-a cerut? Pentru tine? Da. Pentru tine? Da. Pentru tine? Niciodată. De asta am vrut să văd, eu o idee personală pentru mine, atâta. Niciodată sau odată? Te așteptai să se ceară pentru tine. De ce s-ar cere? Păi te obligăm un om să... Așteptai să ceară? Păi abia se cere pentru Radu, doar pentru tine. Moise, așteptai să ceară să vină la tine? Măcar odată. Da, odată. Dar nu e asta de vorbă, doamna Andreea, când a venit după îmbrățișări, chiar asta de vorbă. Așteptai să stea de vorbă cu el, să-l cunoască persoana, să vadă cum este. Asta și în grădină de vorbă. Ales că ea... Doamna Andreea, mie nu-mi place cum joacă Robert. Eu îl apropii pe el de Mihaela și pe mine mă desparte de Cristina. Dar bine, lasă, nu era vorba de Robert acum și de tine. Da, știu. Cine avea să intervin. Tu îți vezi decât intențiile. Gata. La mulți ani, Alexandru. Mulțumesc mult. Chiar mulțumesc. Mai bine, să știți că mult mai bine, chiar nu mă așteptam. Și eu inițial crezusem că cumva pentru tot pentru Cosmin, nu știu cum să vă explic. Și după aia cred că Bianca a zis, să nu mai știu cine a zis, că la mulți ani Alexandru și... Stasular. Mulțumesc și încă o dată, chiar vă iubesc, jur, pe toți. Da. Pe Irina? Pe Irina nu prea a vrut să vorbească cu mine. I-am zis că dacă vreau cu iubușorul iubirii, măcar 10 minute... să vorbesc cu ea, dar din păcate dacă de partea cealaltă nu e aceeași intenție, din partea mea să știți că m-am retras, că cum a spus și dumneavoastră, bat, că știu că mi-ați spus un sfat atunci când eram la Cristina. Bat la ușă, bat la ușă închisă și nu. Ce? Nu mai vreau să bat. Asta nu știu, e vorba mea, sigur? Da, mi-a spus și era fără lucru. Da. Și ce? Dacă nu te răspunde nimeni, să plec? Nu la jandarmerie, eu vreau să plec. Adică, pe bune, deci chiar nu văd nimic din partea ei. Dar eu, pe cuvântul meu, dacă nu mi-aș dori să veniți aici și să-mi demonstrați contrariul, eu vă spun, nu mai bate la ușă. Să că ai văzut o lună de zile. Poate nu zic, nu mai bate. Poate că n-ar trebui să mai bați. Dar, dacă vezi că nu răspunde nimeni, știi? Da. Câteodată aș vrea să rămâi acolo și să bați în continuare, să-mi demonstrez contrariul. Că cineva îți deschide ușa. Ei, berbecuș. Da, dar eu mă gândesc că o să pară absurd când prezentatoarea ce să-l mai bate și noi batem. Asta înseamnă iubire. Nu faci în seamă pe nimeni. Nu te influențează nimeni. Păi oricum, tu nu mai ai mult. Bat la aceeași ușă, nu mai... Mi-a zis dat-o. Ce? Păi da. Poate da, se întoarce. Poate e plecată. Dacă îți mai dai Irina două calde și mâine ești aici. Poate e plecată. Ei, lasă că vine în weekend, pentru cine înțelege. Vine în weekend, Irina, pe vineri, sâmbătă încolo. Iertați-mă. Bună, George, nu? Bună, ți-a făcut? Robert! Da. Larisa este în casa băieților. Ce? Poți să faci ce-ai cerut la cameră. Nu, am vrut să tachinez pe Mihaela. Să văd ce reacție are. De ce spui și Larisei ce-ai cerut la cameră? Ce anume? Spune. Spui și Larisei? Da. Că vreau să vin să te pup. Blonduță, copia. Să te sărute. Oh. Eu nu m-am sărutat cu George, vrei să mă sărut cu tine? I-am spus că... Păi am zis la George că eu pot mai mult decât el, dar... Poate fi ca un... Dar nu-i din cauza lui. Nu-i mai din cauza lui, nu. Dar n-ai văzut ce mulată mie. Datorită mie. I-am spus că poate fi ca unchiul ei, adică... Dar acum mai exagerezi și tu, George. Dar deloc. A făcut și el o glumă. No. Păi nu, că gluma vine de la tine. Dar eu ce am făcut? Păi el a spus că mi-a reamintit cuvintele pe care tu le-ai spus Mihaela. Că eu nu știu. Da, dar eu oricum mă întreabă pe ce i-a spus. Dar nu mai tot îi spune și voi așa. Și tu, Cosmin, și nu știu care mai. Dar nu-i mai zic, m-a luat pe mine la tocar. Nu-i mai zic nimic. Dar nu-i frumos, doamna Andreea. De asta se leagă de mine. Ei știu foarte bine că ce ne ține pe noi pe loc.
Și ei în fiecare zi aduce aminte. Nu e adevărat, Mihaela. El, încă de când erai tu aici, încă de când erai tu aici, el spunea de la Larisa și nu l-am băgat în seamă. De când erai tu aici, spunea de la Larisa și nu l-am băgat. Da, dă cu altceva, nu cu asta. Păi și tu pe tot a spus și a zis, du-te mai măcar. Eu tot de zic la Larisa că ești un băiat bun și lasă. Băi, dar nu i-a spus nimic de rău. El a insistat, uite, era și la Orient. Eu zic să nu vă puneți cu Mihaela. Un sfat personal. Mulțumesc, doamna Andreea. Era babos. Măcar învață-l tu. E amuzantă, nu? Seminodată. Auzi, n-au de ce să se lege, n-au de ce. Eu nu-i mai zic că e prietenul meu și am înțeles că îl deranjează și nu. Învăța-i odată. N-au de ce altceva, n-au, uite-te la mine, n-au de ce. N-au. Doar asta. N-au ce să ne facă, n-au. Nu, te e, nu, Cristina. Dar glumesc, ce ești așa iritat? Bună melodia, cine o cântă? Cristi Mega. Te lasă-l să cânte. Vezi bine? Ții cont că era în curând. Vezi mai bine, da? Ei nu vine să cred cum fiecare zi, doamna Andreea, se termină cu bine.